Marți, 17 iunie, a fost stabilit punctul de conexiune între drumul național 59G Dudești Vechi-Beba Veche și drumul național 43112 din Ungaria, prin care va trece viitorul drum ce va lega România de Ungaria în zona Beba Veche. La întâlnire au participat reprezentanți ai DRD pe Timișoara, responsabili de proiectarea părții române, alături de specialiști din partea maghiară și administrația locală din Beba Veche. Proiectul are două etape: realizarea unui drum nou de legătură de 675 de metri și modernizarea celor 24 de kilometri din drumul național 59G. Pe partea maghiară, proiectul este deja finalizat, iar legătura va fi realizată printr-un sens giratoriu. Noua conexiune va facilita accesul direct către Serbia. După finalizarea proiectării, va urma aprobarea indicatorilor tehnico-economici și includerea lucrărilor într-un program de investiții.